Closed doors, I'm a fool for your love. Hei, eu sunt Andreea de la Andreea în lumea cărților, iar astăzi am să vă prezint ce cărți am citit eu în luna iunie. Știu că vin cam târziu cu acest videoclip, dar nu am avut timp să-l filmez și acum mi-am găsit puțin timp liber și am zis să îl fac. În această lună am reușit să citesc 6 cărți, fie ele mai lungi, fie mai scurte, având în vedere că în timpul școlii nu prea am citit foarte mult. Mi se pare destul de ok pentru că am început cu aceste 6 cărți și haideți să vi le prezint pe fiecare și să vă spun câteva detalii despre ele. Am început mai ușor cu o carte mai ușor de citit, și anume Războiul Limonadei. Este primul volum din seria cu același nume. A fost prima carte citită în această lună și mi-a plăcut destul de mult. S-a citit ușor, având scrisul foarte mare și ilustrații cam puține și cam deloc. Adică sunt doar aceste foițe pe care este scris, dar altfel de ilustrații nu sunt. În această carte este vorba de doi frați, Ivan și Jesse, care pornesc un concurs, sau mai bine zis un război al limonadei. Fiecare este înzestrat cu câte un atu diferit. Spre exemplu, Ivan este bun în a lega relații cu oamenii, iar Jesse este o fată foarte bună la matematică. Această carte este utilă pentru a te ajuta să-ți deschizi chiar și tu o mică afacere. Sunt definiți niște termeni care îi întâlnim la fiecare capitol. De exemplu, aici avem capitolul 4, care se numește parteneriat, iar mai jos ne este explicat cam ca în Dex ce înseamnă acest cuvânt și asta ne ajută să ne îmbogățim chiar și vocabularul, iar eu acestei cărți i-am acordat 4 steluțe din 5 pe Goodreads. Următoarea carte pe care am citit-o este de la Corin Junior și anume Lămâi, și prieteni. Această carte a apărut în colecția Smart Age și au o colecție nouă cu 3 cărți până acum, care sunt foarte, foarte interesante, iar aceasta este povestea dulce aromată a unei familii pasionate de cărți. În această carte se povestește despre Calypso, o fetiță care locuiește singură cu tatăl ei, care după moartea mamei lui Calypso devine un om distant și retras. Dar într-o zi la școala lui Calypso apare o nouă fată pe nume Maie, cu care leagă o prietenie foarte, foarte strânsă. Dar în clipa în care Calypso descoperă tristul secret aflat în biblioteca tatălui său, aceasta realizează că ceva este în neregulă și vă las pe voi să vedeți ceea ce crede Calypso că se întâmplă în biblioteca tatălui ei, pentru că este o carte foarte interesantă și emoționantă. Nu are ilustrații, dar s-a citit super ușor, având un scris foarte, foarte mare și este printre cărțile mele preferate și chiar vă recomand și vouă. Apoi am continuat tot cu o carte ușoară și anume Peștișorul de aur și alte basme rusești. Această cărticică a apărut la editura Regis într-o ediție ilustrată și am observat eu că toate aceste basme din carte sunt scrise în versuri și chiar sunt curioasă dacă chiar toate basmele rusești sunt în versuri. Bineînțeles că preferatul meu a fost Peștișorul de aur și cred că îl puteți găsi și voi pe internet și să-l lecturați, pentru că este ușor de citit și înveți destul de multe lucruri din el. Această cărticică are 7 basme și eu i-am acordat 3 steluțe din 5 pe Goodreads.
Următoarea carte pe care am citit-o mi-a plăcut foarte, foarte mult și este vorba despre Unghiere și cotloane de Jessica Lawson, apărută la editura Storia. Este o carte chiar foarte, foarte interesantă. După cum vedeți, am umplut-o de ursuleți panda care îmi marchează citatele preferate, cu toate că s-au cam îndoit ei stând în bibliotecă, mie tot îmi plac. Este primul roman polițist pe care l-am citit și a fost foarte, foarte frumos și nu mă așteptam să mă țină atât de mult cu sufletul la gură și să mă treacă prin toate stările, adică să mă ducă de la fericire, la tristețe, la spaimă și nerăbdare, adică este o carte ce merită citită de toată lumea. După ce am terminat-o, i-am recomandat-o și mamei mele și a citit-o și ea și i-a plăcut și ei foarte, foarte mult. Această carte are doar câteva ilustrații care sunt, din câte am observat, pe toată pagina, dar le întâlnim ceva mai rar. Mă bucur că am reușit să citesc această carte, având în vedere că vreau de foarte mult să o citesc. Și am să vă citesc puțin din descrierea cărții. Acest roman polițist, amuzant și emoționant, o combinație între Charlie și fabrica de ciocolată și jocul lui Clue, urmărește aventurile prin care trec 6 copii într-un conac plin de mistere și poate chiar și de bani. Blânda și timidă Tabitha Krum, fiica unor părinți neglijenți, nu are niciun prieten pe lume cu excepția șoricelului Pemberley, pe care îl iubește nespus. Într-o zi primește una dintre cele 6 invitații la moșia de la țară a înstăritei contesa Camila de Moss și din acel moment viața ei se schimbă. După ce ajunge la Conan, o clădire impunătoare în care se petrec tot soiul de lucruri inexplicabile, copiii descoperă că înălțimea sa contesa ascunde un secret teribil, după care încep să dispară unul câte unul. Inspirată din romanele ei polițiste favorite și avându-l pe Pemberley ca partener, Tabitha încearcă să rezolve cazul și să-i salveze pe ceilalți copii care s-ar putea să devină primii ei prieteni adevărați. Am ales să vă citesc descrierea pentru că eu cred că spune mai mult decât ar trebui să știți despre această carte. Eu i-aș fi acordat mult mai mult decât 5 steluțe pe Goodreads și cred că pot spune că este cartea mea preferată în momentul de față. Apoi am continuat din nou cu o carte de la Corin Junior, tot de la colecția Smart Age, și anume Lista lui Sputnik, cățelul extraterestru. Și această carte mi-a plăcut foarte, foarte mult. Aceasta are și ilustrații care sunt presărate printre paginile acestea foarte aerisite ale cărții. În ea este vorba despre Prez, un băiețel care, când ajunge să locuiască la țară, în viața lui apare Sputnik. Sputnik are câteva calități mai neobișnuite pentru noi, adică îi poate auzi gândurile băiețelului și poate folosi forțele gravitaționale și legile timpului atunci când își dorește și cum dorește. Dar Prez știe că Sputnik nu este un câine, chiar dacă el arată ca unul. Sputnik este un extraterestru care a ajuns pe Pământ pentru a căuta 10 motive pentru care merită să salveze Pământul de la o mare catastrofă. Astfel, căutând cele 10 motive pentru care trebuie salvat Pământul, Prez și Sputnik au parte de o vacanță de vară plină de peripeții și de distracții și este o carte recomandată copiilor de peste 12 ani și sper din tot sufletul să o citiți și voi, pentru că mie mi-a plăcut extrem, extrem de mult și am dat 5 steluțe din 5 pe Goodreads. Am continuat tot cu o carte de la colecția Smart Age și ultima din această colecție până acum este vorba de Ne vedem în cosmos, prieteni, de Jack Chang. Am în ea semnul de carte cu cele 3 cărți din această colecție.
Este un roman dureros și amuzant în același timp. Vocea puternică a lui Alex te face să înțelegi ce înseamnă cu adevărat familia, prietenia și dăruirea. Astfel ne este descris acest roman. Poate că subiectul acestei cărți vi se pare puțin cam banal, acela este că Alex, un băiat de 11 ani, dorește să își lanseze iPod-ul în spațiu. Dar prin această aventură noi putem învăța multe lucruri și chiar este o carte sensibilă și nu am așteptat să ajungă chiar la acest subiect. Ce mi-a plăcut este faptul că capitolele sunt de fapt niște înregistrări pe care Alex le face cu iPod-ul său și ne este scris, de exemplu, înregistrare nouă, numărul 26 și scrie câte minute și câte secunde a durat înregistrarea și unde este dialog ne este scris numele celui care vorbește și e o carte la care nu m-am așteptat să-mi placă atât de mult, dar și aceasta se află printre preferatele mele și am dat și acestea tot 5 steluțe din 5 pe Goodreads. Deci, eu am avut parte în această lună de niște lecturi foarte, foarte frumoase și mă bucur că am citit toate aceste cărți și pe toate vi le recomand și vouă pentru că sunt diverse genuri și cărți la care nu te aștepți să aibă atâta farmec. Cam atâta a fost și cu videoclipul de astăzi, eu sper că v-a plăcut. Nu uitați să-i dați un like și să vă abonați la canal pentru a ne strânge 500 de cititori. Noi ne revedem data viitoare cu un alt videoclip. Pa, pa, spor la citit!